găsit la un nou episod de Minecraft Multiplayer. Aici cu, iar, lecturatul cel fals. Bogdane, unde să ai temele? Și unde să ale mele? Am auzit. Hai să facem straiul ăla. Unde? Uite-ți doi. Hai da. Nu, e și un zombie villager. Eu mă duc după strai. Uite să bage unul cu altul, nu da în ei, nu da în ei. Lasă-i, lasă-i. Să nu dai în ei, că uite să bage unul cu altul. Deci o să-mi prășcă moarcea. Uite aici, oameni buni, priviți bătălia secolului. Opa. Acum a doua bătălia secolului. Ia vină, încoa. Un zombie mic! Nu zombie, nu! Hai de capul meu, Bogdane! Vine după mine! Vine după... Unde? Ia vină, ia vină. De straiu. A, băga mea șcioaca. Hello? A, uite și ăla, unde? Băi, pe mine iar mă spawnează de aici, Bogdi. Trebuie să ne culcăm. Dar e dimineață. Dar nici n-ai pat. Cum nu? Bă, dar am avut. Păi nu știu. Bă, cred că nu s-a salvat. A, vină încoa strai, tău de straian. Nu contează. Nu mă, dă-i la ficățel. S-au spart ficăței. Păi nu am pus să mă, dă-le în cioaca măsii. Acum sparge tu lemn, că eu am făcut să... Zombie mic! Nu mă atacă! Vrei să vină Niglu? Hai, da, vină, că acolo ți-o dau eu. Vină la boboașcă. Ai, bă! Nu poți... Fuck you! Micu! Eu omor o oaie. Uite-l pe Sebi. Uite, a intrat în Niglu! Uite-l pe Sebi. Intrai pe cuptor! Fuck you! Nu! Nu să mi las ce-o Stai că la mine e pe mut. Acum îmi dau seama. Am omorât zombie-ul cu două inimi. Uite un vițel. Vreau să zic eu o vacă. Uite un cal. Asta nu e calul tău, Bogdi. Bă, da, să nu... Nu e a tău. Asta e a meu. Mă duc și eu. Dar n-am cum să-l aduc. Asta e a meu. Și are 3 inimioare în plus. Hai mă, mergi. Asta nu place. Cu fân îl iei. Bă! Da, ride. Am două oase, Bogdi. Îmi trebuie fân. Să demenesc un căluț. Asta e a meu, bă. Care? Ăla nu e a tău. Bă, dacă mă lasă, uite, ride. Păi da, e a meu. Pleagă. Să fie atunci. Că acum a ieșit inimioare din el. Marș. Uite-și. Vezi? Ce? E a meu. Ia să văd. Uite un mânz. Da. Un alb. Da, și atunci am mers. Unde ești? Uite așa, uite-l aici. Nu știu. Uite-l aici, vină. Ce? Uite acolo calul tău și uite aici. Hai să-l băcem. Armurile! Cu asta ne-am bătut de data trecută, mai știi? De ne-au murat toată ziua. Și acum iar o să mor. Uite săgeată de strai. Da, eu cum am murit. Bă, iar mă dă de aici. Eu mă pun pe pat, Bogdane. Să nu mai mă dă de aici. Uite că eu mă duc să omor. Omoră-l și ia itemele. Yes. Așa, omoară. E tot ce ai itemele. Că este lână, cred, pe acolo. Ia să fie. Copaci. Uite o lână. O lână? Ai cum am murit eu, am avut. E gri? Nu, albă. Să vedem că nu Uite am calul meu. Vină încă. Sunt 2 milioane. Dar asta nu vrea să mă... What? Uite un chest. Pește bun! Pește bun! Morcovei. Pește bun! La pălărie, sau? E într-o casă.
Bagă-ce tot cășile, Bogdane. Au, foc. În biserică. Ai biserica lui Cosmin, ai grijă. Bă, ferai, ce-l tău? Nu schimb eu de muț. Tuber. Păi și ce joci? Nu, eu nu. Oameni buni și nebuni. Scuzați-mă dacă se auge o voce pe fundal, că e un nebun pe lângă noi. Așa. A, nebulos. Bă, ăsta îmi fură fânul. A fi și în biserică. Pleacă de aici, pleacă de aici. Pleacă-mă de aici. Pleacă de aici. Vine în cerul ăsta, fură fânul. Erai tu. Uite, nu ăsta e calul tău. Ia. Uite ăla de acolo. Ia. Nu, Nu. dar e frumos. O, piti slab, are numai un râd de inimioari. Tot pe ăsta o să-mi țin. Tu, vină cu mine, hai că am fân. Hai, îți place fân, îți place, îți place. Hai să te duc în graj. Bă, uite și un vițeluș îl duc în graj. Hai că poate crește. Uite și calul ăsta. Bogdi, și tu ai găsit. Sparge chestul cu totul. Vină încoa, vină și tu. Că poate o să vrei să fie al lui Bogdi. Bă, dar asta de ce nu vine după fân? Nu, că eu am ăla cu două inimi. Bogdi, asta de ce nu vine după fân? Pentru că ne-a tău. Nu de aia. Orice animal. Vaca, vițelul e a meu. Nu. Deci atunci. Hai, calule. Ăsta s-a blocat în pământ. Mă duc după calul meu. Calul meu. Cu fânul duce. Mă duc după calul meu. Calul meu. Bun, hai să caut un gin. O casă de aia cu graj din spate. Gata. Pe cine? Pe Jumbo? Da. Mie-mi place calul meu. Bă, mă cheamă, vezi? Mersi. Nu știu, nici doamne lui Messi în veci. Nu, pleacă, vacă. Bă, prostule, vaca ne trebuie ca să ne facem șole. Ești prost. Moară, vaca. Vino mai încoa. Jolează. Vino încoa. Nu mă moară vaca, moară. Când am filmat primul episod, sau al doilea, nu mai știu, el a spus că face ceva cu vașile. De bine. Care erau? Merită. Bă, dar calul ăsta nu se bagă. Deci ăsta nu știe să sară. Cine? Calul. A tău? Fii atent! Uite! Uite! Vino încoa! Băi, vino încoa! Unde calul? Vino încoa! Acum nici ăsta nu mai vine după mine, că am dat în el. Ba, vine. Uite, este prost. Vine. Dar nu știe să sară! Uite. Vine încoa, că le hai da. Nici eu mai fac! Câte pui am? Vino încoa, căluț, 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 vino încoa! Căluț! Căluț nebun! Mă duc în căutare de vași. Îți trebuie 5, 10. Dar ăsta nu știe să sară! Hai da, cu... mai e o vacă și un vițel. Bă, dar știu să sară. Vino încoa, căluț! Pușa, pușa, pușa. Pușa, pușa, pușa. Ai, purcel, purcel, purcel. Vino mă dracu încoa. Hai da. Vino mă încoa, măcar pentru gaură știi să treci. Sper. Calule! Asta mi-e plus ca istoria. Vino! Vino mai așa! Nu știu să... Cine a inventat calul ăsta? Vino mai încoa! Ia uite că... Ce... Deci asta e chiar prost. Mă lasă. Cineva atacă vaci. Uite. Hai să omor vaca asta.
găsește nicio... Bogdane, eu am 2 viței. Când o să crească mare, o să-i omorâm. Uite, Bă, bine că primesc și eu mesaje. Bă, și nu deschizi ușa! Să nu deschideți ușa la vaci, că vă omor. Vă omor, cu mâna mea. Cum le omor pe ăștia, pe vașile ăștia. Bă, nu găsim nici o vacă. Nu mă, dar nici o piele! Soare, da, ia fi ești. Ce să facem? Au. Bogdane, tu unde ești? Eu în căutare de vaci. Poate nu mai vii acasă. Las, mă, că vin. Da, vin încărcat. Dar liniștit. Bă, Bogdane, trebuie să-ți bagi itemele în chest. Trebuie să te le bagi că când iar nu mai vii acasă, iar mori. Lisa! Lisa, mă. Îl omor Alisa. Lisa. Cu șamponul vine. Că m-a luat ceva ce. Uite un urs polar! Iar mă bat cu un urs polar. Hai da! N-a mea! Au! Au! Iar mă scăl jumătate în viață! Pleacă! Urs polar! Tu omor un urs polar. Omoră oi, că nu trebuie pat. Au, ursul polar! Dă-i! Mamă, că ce cărnațe. Dă-i! Vino încoa. Da, slab e ursul ăsta polar. Să ducă și-a în groapă. Vino încoa. Cosmine, Bogdane, să faci sară, vino acasă aici. Să omoră aia. Vino! Atunci am Vino, lasă-ți mă, vino, că trebuie să punem pat. Am 4 lăne, ok. Vino! E mielul cu cine? Ai 4, atunci nu mi-e lua, hai! Vino! Hai, Bogdane! Hai, bă, că trebuie să vii acasă să dormim, Bogdane, că se mă spuneți și pe mine de acolo. Nu mai mânca frumpei, că-i plantăm. Dă-i încă casă. Bă, cartofi. Frumpei. Hai, păi, veni afară dacă ești om. Și nu. Frumpei. Ai, Bogdane, Da, mă, uite sar. ai. Un scheletron! Uite după Bogdan, Bogdane, vino aici, Bogdane, hai să băcem scheletronul ăsta și să luăm torțele. Un zombie mic villager! Dar nu împinge către mine, deci cât de idiot poți să fii? Dă mine, unde? Idiotule! Vino acum. Ce mă tot trage? Bă! What the fuck? Vreau să bat scheletronul. What? Deci eu să-mi scoage de unde? Că să nu dă mine, vreau să stau. Prostule, e un scheletron pe acolo. Un strai! Hai că l-am omorât pe zombie. Tubercu. Că mă omoară tubercu. Unde tubercu? Un zombie! Straiul e ca scheletronul. Au! E măcar armură. Se duc cu săgeți care ce face să fugi încet. Căcatul zombie. Stai că mă ascunde. Mai armură din aia! Bă, bossule, stai așa, ok? Bogdane, hai să ne culcăm, că eu nu mi-am chef să fug atâta. Ninja, este primul. Ninja și ploaie! Da, mine, ăsta nebun. Da. Se oprește. Bagă cea înăuntru. Aș vrea, dar nu înțeles gaura. Mă, gaura ta. Au un strai. Vali! Omoară-l! Să băgă în casă. Oh my god, ce frică să dau respawn. Dai mă respawn! Unde căcăță e? Oh, fuck. Haide. Uite-l. Oh, cu periculăne. Nu, bă, prostule, să spargi de lâna și după aia nu mai poți lua.
Cred că straiu, dar nu știu unde. E, ce drașă. Bă, hai Bogdane, uite un scheletron. Ăsta e strai cu armură. E un strai cu armură. Hai de capul meu și m-a dat una. Și m-a dat o bucată. Bogdane, dă-i drumul. Dă-i drumul. Fugi, fugi. Bogdane-s monștri și nu putem să dormim. Nu fac eu. Lasă-i să vină, hai să-i omorâm. Hai da. Hai, ești tu primul. Ești tu primul. A, stai. Doi la cine? Ce-am salvat, ai văzut? Bă, dar dăm și mie armură, duceți mă. Mergem la cracă. Au, Bogdane, este strai cu armură. Stai că îl omor. Au făcut. Oh, mai încerc că nu e viața reală să muriți. Lași mă, dracu. Ce dracu? Nu, bă, coasă. Cum facem? Gata. Ce dracu, tu ți-ai apucat de vlogging. Vlogging. De gaming. Ai spus vlogging. Agar, asta cu Minecraft. Fuck, încă un strai, fuck you. Iar filmez. Am murit. Gata. Nu mai trage pe mine. Afa. Să mă omoră, să bă pula fără să mă atingă. Afa, uite stale. Mâncare la coarele mele. Avea viața în rumura. Trebuie strai muții. Nu cred. Nu i-a făcut frumos. Nu, iar! Oh my god! Intră în groapă! Ai văzut cât m-am bătut cu ursul polar? Am astupat. Pe vai, că ăla nu se uite. Nu ce-ai uitat? Nu. Se mi se uite. M-am bătut cu un urs polar. Băi, un strai, Bogdane! Știu. Bace-l! Bace-l că am armură și nu vreau să mă pierd. Spargi-o! Duceți mă, că tu ce spăunezi acolo dacă mori. Eu mă spăunez la zmău să mă ia. Nu, costraiul ăsta. Viața asta. Ia zmăie, dar greu ți-a fost. Hai să dormim odată că vreau și eu să mă spăunez de aici. Hai, da. Dar fugi! Nu mai chep în gaură. Am crezut că e. Nu, Mari, de ce ai spart? Iar trebuie să sparg ăsta și am uitat. Bă, ai tu cubul? Nu, Ți-o da bulgări. nu. Așa am bel pe cutie. Nu mă dă nimic. What the fuck, eu am uitat la voi să mă mănânc. Mai de... Nu ce să voi, asta să făcut. Alo, bella. E un sac la voi și voi nu sparge așa. Eu m-aș râge dacă ai fi tu în satul ăla. Un arc. Punește! Las că-i trag o sfârșeată. De unde ai arc? De la Dă-mi armură. Dar stai că e puțin. Nu mă interesează. Nu-mi da Nu, pantaloni, numai cască. Mi-a dat skin-ul ăla, mă, dar mi-a schimbat. numai, uite cu câtă viață. Bogdan, nu ai tu! Dă-mă săgeată. Mă zici că ăla Ce? nu a făcut timp. Ai Nu. săgeată. Am una. Na, ține tu ăsta. Dăm tu ăla alt, că tu ai chestplate. Nu cu unde ești? Ține, dăm pantalonii. Că tu ai multă. Bă, dar și o să... Ok. Tu ai 4 și eu am 5. Haide. Bă, pizza bună la fetiță. Au. Bună la fetiță. Pizza bună la fetiță. Stai acum că când mi iau foc când mi spâneau. Pizza bună la fetiță. Bogdane, mor. Ba nu mor. Pizza bună la fetiță. Nu e cu flori. Pizza bună la fetiță. Nu ce
ești, bă? Așa e fain ca să faci. N-am înghețat să nu vine după mine. Hai să începem și episodul. Zici că nebros. Oameni buni, ne vedem altă dată.